mea, poarta ta. Bună! Salut! Și am intrat în județul Cluj. Ioi! Veșnică recunoștință luptătorilor acestor meleaguri. Dacă se vede de aici. Uite-te puțin, trebuie să mă opresc aici un minut, chiar dacă nu mai am dron. No, bun, suntem la Câmpeni. Afară e un frig din gheață, biel un câine, până mâine ninge în continuu, stați în casă. Deci de-aia nu e nimeni aici. Am înțeles. Boss, te răsturn, frate. Și am făcut și reul la Ieta. Cetatea de la Alba Iulia este cel mai frumos loc. Gata și cu Zalău. Bună dimineața și bine te-am regăsit. Astăzi este a 5-a zi. Am plecat de la Zalău cu destinația Huedin Alba, mai exact Transursoaia. Drum pe care n-am fost niciodată până acum. Este un drum cu o lungime de 80 de km, cu foarte multe priveliști frumoase. În fața am o brigadă de bikeri, ciopăriști, toți străini, ungării. Să mă bag și eu printre ei. Mamă, ăștia sunt. Se uită băiatul ăsta la mine. Ce cauți, mă? Să merg și eu un colon. Hai, gata cu colon. Salut, domnilor. Ce serioși sunt, domni. Am zis eu că e gata cu coloana, dar nu prea mi-a ieșit. Nu se aud astea. Harley Davidsonuri, cum a zis domnul de la Oravița. Când am fost anul trecut plecat la Cazane. Să trăiți? Salut! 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 Ce bine m-am simțit când m-am oprit și am lăsat să se bage. Comunitatea bikerilor nu ține cont de modelul motocicletei sau vârstă. Salut! Vârstă, țară, etnie, suntem motocicliști cu toții. Dacă drumul ăsta e închis, de ce mă bagi pe aici, mă, frate? Crezi că îmi face și el semn să mă bag pe aici. Iar mă bagă pe frumusețea asta de drum, pe unde am mers aseară. Uite cum e drumul aici. Salut! Ce frumos arată aici. Am cedează, doar că dacă șoseaua e, bulevardul ăsta închis. Avem și niște viraje. Și de aici începe frumusețea. Trasea asfalt proaspăt. Da, viraje asemănătoare cu cele de pe dealul Negru, în apropiere de Dedulești. Foarte mișto virajele. Dacă marți am trecut prin pasul Ciumârna, acum am ajuns la Ciumârna, localitatea Ciumârna. Se vede. Cluj. Răstolți M. Parcă scria pe indicator. E varianta M Power. Și am ieșit din poarta sălajului, ușa mea, poarta ta. Atenție mare în aceste viraje pentru că drumul, asfaltul se denivelează. Stai pe loc. Merg la Zimbor. Aici cred că trebuie să fac stânga. Cu dreapta, pardon. Și m-ar arăta și pe indicator. Ia să mă uit. Pe aici? Pe drumul ăsta? Da, e bine pe aici. Acesta este drumul. Santa Maria. Aici este o stație de betoane. Și sunt mașini de la UMB, cea mai mare firmă de asfaltări din România. Cred că pe aici trece. Da, se face șosea ceva, autostradă. Autostradă, probabil, sau drum expres. Și mă duc plin câmp. Salut! Bună! Salut! Salut! Ce copii simpatici! Un cheșul a țipit puțin. Boglar, Coronița SRL.
direcție. Sunt dâmburi din alea pe care nu le vezi. Salut! Acolo a fost un teren de fotbal, văd două porți. Dar probabil că de mulți ani nu a mai trecut nimeni pe aici. Sara Silvanii, soarele sălăja. Și am intrat în județul Cluj. Ioi! Aici starea carosabilului este bună. Huedin. De aici începe Transursoaia. De la Huedin, județul Cluj și până la Albac, județul Albac. Niște rămășițe dintr-o cale ferată. Hai că ai loc. Aici dreapta. Ar fi mers un intermitent aici dreapta. Acolo este statuia lui Avram Iancu. Și acolo este Horea. Wow! Mai câte o piatră pe asfalt. Aici sunt mai multe pietre, pofteam. Probabil că au căzut aici și aici sunt niște pietre. Salut! Salut, frații bikeri! Prima aproape că atinsese cu top case-urile pe asfalt. Wow, dar e tare rău drumul ăsta. De bun asfalt. Foarte bun. Așa da, să tot te plimbi pe aici. Iar pietre, dealul negru. Vara anului trecut am vrut să vin aici, dar am căutat și găsisem că e drumul foarte prost. Bine, acum poate nu o fi mai în față, că am înțeles că se îngustează. Dar cel puțin bucata asta de drum este senzațională. Călățele, pădure, niște pietre din nou, grijă mare pe acest drum. Dacă veniți cu motocicletele, poți să lovești una dintre pietre și să ai probleme. Asfalt foarte, foarte bun, senzațional. Dealul negru, dar nu la Dedulești, ci în județul Cluj. Pensiunea Soriana. Ce tare e casa asta. Foarte mișto. Bine ați venit, Comuna Beliș, județul Cluj. Restaurant la Iancu, parcă am citit în stânga acolo unde e pietruit. Colț de rai restaurant, 50 de metri aici. Avram Iancu, telescaun, mountain bike, cazare. Wow, cât de frumos e aici. Mamă, mamă. Stațiunea Fântânele. Aici sunt niște pensiuni, cazări. Ia să mă iau și pe aici. Sau nu. Acces pietonal. Am să mă duc dacă tot am intrat. Aici este lacul Fântânele. Caiac individual 35, caiac tandem 55. Chiar mișto. Și aici este barajul. Ce frumos e. Baraj Fântânele. Aici, la Grinzi, în 5 iulie 1849, au început luptele dintre oastea lui Avram Iancu și trupele maghiare. Veșnică recunoștința luptătorilor acestor meleaguri care și-au apărat cu demnitate glia străbună. Cum se vede? Aici clar trebuie să filmez. Cât de frumos. Bună și ei șoseaua. Mai în spate undeva, la dreapta, dacă făceam dreapta, ajungeam în Răchițele. Drum care face acces către cascada Vălul Miresei, doar că trebuie să mergi 1 kilometru pe jos până la cascada. Ce frumusețe! Atenție, se lucrează. Și un drum de enduro. Sunt și viraje, poți să te dai dacă vrei, dar grijă mare pentru că
extractoarele astea cu pomi din pădure și se formează praf pe jos și poți să aluneci praf și nisip, pământ. E de preferat ca pe astfel de drumuri să te bucuri de peisaj și să mergi încet. Poiana Hore. Și aici drumul se îngustează puțin, dar încap lejer două mașini. De vânt sare, Poiana Hore, Plăți cu bine. Și acolo este un bust de-a lui Hore. Și mai în față este localitatea Hore. Ce frumoasă e căsuța aia. Salut! Salut Cehia! Salut! Mulți străini, țara noastră. Pentru că avem o țară fabuloasă. Ce merg oamenii ăștia cu vacile astea de motociclete ușor. Uite cum se vede de aici. Trec și eu puțin aici, chiar dacă e aiurea, da. Superb. Foarte tare drumul ăsta. Și în acest moment sunt în plină ascensiune către Horea. Este cel mai înalt punct de pe acest drum, 1300 de metri altitudine. Să speria, domn. Veniți cu încredere. Județul Alba. Dumnezeu înainte. Și acum am intrat în județul Alba. Aici este un popas, un loc unde poți să oprești, să servești mandarină, să bei o cafeluță, dacă ai la tine. Aici este și mai îngust. Motișești, 7 km. E destul de lung acest drum. Îmi punem un sticker aici. Nu știu dacă se vede. Biker de duminică Timișoara. Le-am deschis pe toate, doar că mi s-a rupt o elice. Cam asta a fost cu dronul pentru astăzi. Asta e. Salut! Pe la Ciurgiu. Și mâine cu ce filmez? Dacă găsesc în Alba elice, să le schimb. Mătișești. Cum se vede de aici. Aici este drumul puțin accidentat. Nu poftim. Mulțumesc, la revedere! Să rămână! Wow, cum se vede! Zona ecoturistică. Horea Vârful Pietroasa. Vârful Pietroasa, care are 1600 de metri. Pentru cei pasionați de hiking. Uite unde mi s-a stricat mie dronul. Asta e.
extraordinar. Doamne, mamă, cât e de frumos. Păi, uite-te puțin, trebuie să mă opresc aici un minut. Chiar dacă nu mai am dron. Și aici este Horea. Horea, Cloșca și Crișan. Ce tari sunt căbănuțele astea. Valea Arăzii. Drumul lui Iovan. Aici în stânga este drumul lui Iovan, unde s-a prăbușit cu avionul în 2014. Este făcut un monument. Se poate urca cu mașina sau cu motocicleta, dar pentru a ajunge la monument e nevoie să mai mergi încă 1 kilometru pe jos. Probabil că e făcut exact unde a căzut, unde s-a prăbușit. Bikeri, salut! Toți trebuie să avem grijă de țara moților. Uita de unde ai plecat. Umblați cu bine. Albac, încă 5 km. Uite cum se vede. Aici este pensiunea Poiana Verde. Fantastic. Fabulos. E fabulos. Uite-te puțin. Uite frumusețe, cum se vede de aici. Unde trăiesc oamenii ăștia. Și aici, doamnelor și domnilor, se termină Transursoaia. La Mama Tanța. Și acum mă îndrept către Câmpeni. Op! Capcană! Foarte mișto. Bumperul. Mergeți cu bine. Mulțumesc. Comuna Vadul Moților. Dar ce drum! Foarte bun! Acum am intrat în Vadul Moților, în localitate. Zâmbesc pentru că sunt într-o zonă absolut superbă. În stânga este Casa cu Mușcate, drum foarte bun și foarte frumos. Vreau ia cu dreapta. Salut! Ce frumoasă e stânga asta. Câmpeni. No, bun, suntem la Câmpeni. Afară e un frig de îngheață biel un câine. Până mâine ninge continuu. Stați în casă. Tati face cogoși aici. Ce faci, tati, aici? Nu mai pot să continui. Auto Costea. Ăla e restaurant sau service auto? Acolo să opresc aici la acest petrom pentru a alimenta. Chiar dacă mai am jumătate de rezervor, mai bine să am decât să rămân pe drum. Aici e bătaie mare la pompele astea. Găsești și o benzină aici? Uite, o pompă omenească. O pompă pusă la o înălțime omenească. Nu cum sunt pompele alea din Hordum. Dacă ești curios să vezi la ce înălțime sunt pompele, te invit să urmărești videoclipul din descriere. Joacă pe asta. Ce s-a întâmplat aici? Asta nu merge pompa. A, deci de-aia nu e nimeni aici. Am înțeles. Fac și aici. După domnul Renault Megane. Rap. Iar eu aici, la acest sens giratoriu, o să fac dreapta. Dacă mergi înainte, ajungi la Turda. Alba Iulia 77, Abrud 12. Ce dă ăsta cu... Ce merge ăsta cu timpul? Mamă! Cum a tăiat virajul? Boss, te răstor, frate. Rupt praf. Ne zice că e singura acasă, dar tu ai singura variantă este Cifadă.
beton. Sau de benzină, ce e asta? Dă-i mă, bagă-te, depășește-l. Roșia Montan. Și a apărut. Atât am de zis. Asfalt impecabil la Pucium. Foarte, foarte bun. Un drum de poveste. Basarabia, pământ românesc. Doamne, ce țară frumoasă avem! Este o adevărată minune. Izvorul Ampoiului. Ampoiului. Șoseaua asta este asemănătoare cu bucata de drum de pe Transalpina. Când mergi către Sebeș. Castel, clădire, ce e asta? Păi aici trăiești 100 de ani, dacă stai. Zlatna Sport Center. Puțin în față. Aici e terenul de fotbal. Păi Zlatna e direct oraș. Școala de arte și meserii este aici în dreapta. Și teren sintetic este la Pătrângeni. Extraordinar, mamă, câtă tare e. Foarte mișto. Uite cum arată satul Feneș. Unde este situat Feneș. Presaca Ampoiului. Poiana Ampoiului. Până la Alba Iulia mai am 24 de kilometri. Și am făcut și reul la IETA. Am plătit asigurarea 30 de milioane, că e din numele meu. Bacalbașa, PCB-ul de la Bacalbașa. M-a zăpăcit unii 3 săptămâni, a ținut așa. Puțin cum arată aici. Piatra Boului. Tăuți și Tăuți la fel. Este un paradis. Paradis, județul Alba. Dacă mai în spate este Ampoiu, aici este Ampoița. Șart. Sat Șart. Și am ajuns la Alba Iulia. Cum să vede în față. Bun. Șosea, impecabil. Frumos la Alba. Haide, Standi. Cum arată șoseaua asta, e fabulos. Mă bag și până aici. Asta este cazarea, am ajuns la Alba Iulia, se numește Element. Nu am priveliștea pe care mi-o doream, dar
plecat către cetate. Am în spate rucsacul care e gol și mi se pare ciudat rău. Îi simt retelele, dar este foarte ușor. Eu fiind obișnuit după atâtea zile cu toate alea după mine, mi se pare foarte ciudat acum. Salut! Dar către cetate să văd și eu cum arată pe acolo centru. Aici este un mini sens giratoriu. Aici este cetatea. Pot să o iau pe aici? Da, ia, dacă tot sunt aici, să fac și un ocol al cetății. O, ce mișto e aici. Să trăiți Cozonac Chiurtășca Olac. Să întorc, nu? Frumos. Să trăiți. Și nu văd Am voie, mă, pe aici sau e interzis? Că am voie. Și m-am convins, pentru mine cetatea de la Alba Iulia este cel mai frumos loc dintr-un oraș din toată România. Nu știu dacă există un loc mai frumos, mă refer strict la orașe. Este peste Casa Poporului. Casa Poporului are doar mărimea incredibilă, dar în rest... Și în timp ce mergeam eu așa prin cetate, la un moment dat m-am uitat în dreapta și am văzut un puști. Puști care a venit la mine miercuri, când eram la Mănăstirea Prislop, în timp ce mă echipam, mă pregăteam să plec, a venit la mine așa foarte sios. Bună ziua, nu vă supărați, pot să turez și eu motocicleta? Și am zis da, bineînțeles, l-am lăsat să tureze, mi-a mulțumit, a plecat. Și acum, în timp ce mergeam prin cetate, când m-am uitat în dreapta, puștulică ăsta era. Salut, salut, s-a uitat la mine. Și mi-a părut rău atunci când nu i-am dat un sticker. Și acum, când l-am văzut, i-am zis, stai puțin, că vreau să dau ceva. Astăzi a fost o zi ca toate celelalte, adică super. Exceptând faptul că mi s-au rupt elicele de la drunul. Dar asta este. Din păcate nu am elicele de schimb. Astăzi am făcut 244,7 km.